Da. Hei, salutare toată lumea, eu sunt Raul și astăzi sunt în scară cu doi prieteni, el și el. Căutați-mă pe YouTube B mare Ogdan spațiu V mare Arga. Bogdan Varga, mai clar, deci... Cu mare, cu litere mari. Dați mai jos și o să mă vedeți băiatul ăla fără poză, Bogdan Varga, bine? Da. Nu am pus prea multe videoclipuri, asta e tableta mea, pe asta filmez. Și el n-are niciun cont de YouTube. Da, nouă, mie și lui, deci mie și lui, nu știu, stai, da, lui, ne-a pus numele automat, așa-i? Da. Dar el nu are nimic special în page. Deci, da, o să vedem, noi o să venim cu idei bune. Un episod. Deci și o să facem adevăr și provocare, deci, da. Uitați pe canalul meu, nu o să vedeți prea multe vizualizări, că doar de câteva zile am început gaming-ul. Da, ați înțeles. Deci, o să fac adevăr și provocare uneori cu unul dintre ei doi, alteori cu amândoi, alteori singur, cred. După cum vedeți, acum filmez, numai că nu se aude ce vorbesc. Da, ei n-au voie să știe că te filmezi. Deci da, el filmează acest joc numit Dr. Driving, în engleză. Dr. Driving și ne vedem în videoul următor, cred că da, aici. Nu punem pauză. Știm că episodul ăsta nu a fost prea lung, numai că vă rog scuzați-ne. Noi nu prea avem idei și... Idei. Acum am spus. Da, deci ne vedem data viitoare. Pa, pa! Eu încă filmez. Pa!